coach. Bună seara și bine v-am regăsit la Plural. Sunt Cristina Andreea Stan și vă invit și în această seară să mai facem un pas în călătoria de la eu la noi, de la singular la plural. În această seară alături de Oana Stoianovici, care îi spun bine ai revenit la Canal 33 pentru că ai mai fost la noi, dar bine ai venit la Plural. Bine v-am găsit, e o onoare, mulțumesc. Tu ești coach transformațional și ești autoarea numeroase programe de feminitate. Am văzut pe site-ul tău de Feminin, nu? Este... Da. Un site pe care vă invit să-l studiați pentru că ai foarte multe informații și programe acolo. Și ne-ai propus să vorbim despre feminitate în cuplu, dar înainte de a începe, pentru că și vorbeam un pic înaintea emisiunii, este un termen care este atât de vehiculat mai nou, așa de la modă, feminitatea. A devenit la modă, da. Și cumva își mai pierde din consistență. Toată lumea vorbește despre feminitate, dar de fapt nu știm exact ce înseamnă, la ce ne referim, la fustă, suntem feminine că purtăm fustă. Da, eu într-un fel mă bucur că s-a ajuns aici, pentru că atunci când am pornit eu pe drumul feminității și am deschis această conversație, eram singura. Ai 20 de ani aproape, 12 în feminitate, 22 în domeniul dezvoltării personale ca și coach. Și da, e un lucru bun că totuși a devenit s-a normalizat acest concept. Probabil că ceea ce nu este atât de bun este că nu s-a dus în profunzime sau este tratat uneori superficial și chiar cred că este un subiect care ar trebui să ne preocupe pe noi femeile și pe societate în general, pentru că trebuie să protejăm și rolul bărbatului și rolul femeii într-o societate și poate mai important decât atât să învățăm care este mediul pe care trebuie să-l construim ca bărbatul și femeia să poată să-și împlinească funcția lor și să dea tot ce au mai bun în ei. Feminitatea e mult mai complexă decât cum ne îmbrăcăm, nu-i așa? Adică, în primul rând, e mult mai complexă pentru că noi, ca ființe umane, și bărbații și femeile, dar femeile trec prin niște schimbări și transformări un pic mai ample, ne schimbăm de la o etapă de viață la o altă etapă de viață și avem senzația că ceea ce etichetăm ca feminin sau femeie la 20 de ani rămâne până la 70-90, nici pe departe. Sunt atât de schimbată de la 30 la 40 cât fac acum în curând, nici nu pot să cred. Mulțumesc. Dar care ar fi perioada cea mai înfloritoare pentru feminitate? Sau nu există? Cred că fiecare etapă, sunt 4 mari etape: fecioara, da, deci tinerețea, prima tinerețe, maternitatea, ceea ce denumim femeia sălbatică, care de fapt este independența, creativitatea, sexualitatea și feminitatea, dacă vrei, da, din viața unei femei, și apoi partea înțeleaptă, femeia înțeleaptă sau care debutează cu menopauza. Sunt 4 etape care sunt corespondente și cu biologia noastră, nu doar cu partea psihologică, și cred că maternitatea și feminitatea, femeia sălbatică, sunt momentul în care îți dai temele, știi? Adică ar fi așa un 30-40? Da, 30-48? 48, aha. Cam așa. Adică, hai să zicem 28-48, cu 2 teme foarte importante, maternitatea și creativitatea, cariera ta. Fiecare, bineînțeles, plasându-se în acest 2 decade destul de unic, da? Dar da, astea sunt perioadele cele mai importante. Pentru că așa la 20 de ani înflorești oricum. Da. E greu să nu fii înfloritoare. Ce facem 40 plus, știi? Acolo ne așezăm. De fapt, ăla e vârful feminității noastre, deși femeia este tratată odată ce începe să intre la menopauză ca și când s-a terminat da, și a expirat. Ceea ce este o mare neînțelegere. Deja, de-abia de atunci, cumva, toate energiile astea se așează în noi, ne-am învățat lecțiile, începem să știm cine suntem, sper, da, asta ar fi de dorit, și devenim înțelepte, devenim capabile chiar să conținem și să contribuim familiei, societății și ne îndreptăm mai mult spre misiunea noastră personală. Suntem mai aliniate cu, ok, asta e darul meu, asta e puterea mea, acum chiar vreau să creez un impact. Bineînțeles că aceste veleități sau calități se pot naște și mai devreme, nu trebuie să aștepți până la 50 de ani. Dar da, la 50 de ani absolut toate dintre noi intrăm într-o nevoie de profunzime.
se activează această nevoie de profunzime. Cum atunci când începe ceasul biologic să se declanșeze, se activează nevoia de maternitate și vrem să facem un copil, orice ar fi. Cum atunci când biologic se declanșează sexualitatea noastră, undeva între 28 și 32, vrem creativitate, independență, sexualitate, pasiune, iubire, amor. Sunt niște energii latente în noi care ne declanșează niște fenomene energetice, biologice, psihologice și când vorbim despre ele începem să facă sens, să aibă sens ce ni se întâmplă și ne e mai ușor. Și ce facem într-o lume a bărbaților, în care, sau mă rog, multă energie masculină și multe femei intră în această energie masculină, intră în competiție cu bărbații, mai ales în partea profesională, și aduc de multe ori și acasă în cuplu energia asta masculină. Pentru că dacă tu ești cumva forțată să păstrezi la muncă, acest nivel, nu te poți decupla așa instant. Când ai ajuns acasă, ți-ai pus haina de energie masculină, de luptătoare, și e important, feminină. Da, e important să ne decuplăm, e important să învățăm cum să facem treaba asta, pentru că și pentru noi e dificil să nu ne bucurăm de feminitatea noastră acasă cu partenerul. Nici pe noi nu ne servește pe termen lung să ne purtăm statutul de șef și în dormitor sau acasă cu copilul sau în familie. În cursurile pe care eu le predau, învăț femeia că ea este de fapt o ființă multidimensională și că ea poate de fapt să dezvolte o capacitate pe care eu o numesc fluiditate, care de fapt înseamnă exact această trecere de la o energie la o altă energie, de la un rol la un alt rol. Să nu fii rigid acolo. Să nu fii rigid, împământenită într-o personalitate, într-o structură egotică a ta. Sigur că ai o personalitate, dar ea poate fi complexă. Tu poți să fii femeia sălbatică cu iubitul tău după ce ai culcat copii, mamă între 7 și 9, cum știm foarte bine că tocmai vorbeam despre asta, noi două fiind mame între timp, cu copiii biologici, șefă la birou, știi, când te duci a doua zi dimineață și cum poți să treci prin toate aceste roluri și să schimbi energia, atitudinea, și să raportarea și să fii veridică, da? Înseamnă să ai o relație foarte bună cu tine în care tu îți identifici și îți descoperi aceste energii interioare. Pentru că asta este foarte important. Când noi avem un parcurs conștient în feminitatea noastră, noi ne putem conecta psihologic, energetic și emoțional cu aceste arhetipuri din noi, sunt în toate dintre noi, le avem. Deci nu există că eu nu am această... Nu, absolut. Poate nu am descoperit încă. Poate n-am descoperit-o, poate nu mă exprim plenar în această energie, poate am o traumă sau o rană care îmi blochează, îmi suprimă capacitatea, dar toate putem fi și femei sălbatice și mame și fecioare și femei înțelepte și suntem la un anumit nivel, doar că nu o facem conștient. În momentul în care o facem conștient, cea mai mare achiziție este pentru noi, pentru că putem mai ușor naviga prin toate domeniile vieții noastre și încet să ne împlinim. Și dacă avem un bărbat care, de exemplu, este el într-o energie feminină, este pe partea, nu știu, artistică sau e ok să rămâi tu în această energie feminină sau ești cumva forțată să preiei și acasă rolul de e un trend din ce în ce mai des întâlnit acest lucru cu bărbații care devin un pic mai soft, așa, mai conectați. Eu aici am o abordare un pic mai complexă, pentru că nu mă sperie faptul că un bărbat își explorează energia feminină și nu văd în asta o problemă care să-mi anuleze feminitatea mea. Dar trebuie aici să delimităm dinamica relațională de energiile prin care noi trecem în cuplu, în dinamica masculin-feminin. Pentru că oricât de artist ar fi un bărbat, el are niște roluri, niște task-uri care țin de bărbăția din el, țin de el ca bărbat. Și dacă eu într-o contractare în relația mea de cuplu pot să delimitez foarte clar ce faci tu și ce fac eu și respectăm acest lucru ca părinți, ca parteneri, în familie, atunci el poate să-și exploreze latura lui feminină.
Probabil că atunci când și-o explorează, eu nu o să mă simt neapărat foarte atrasă de el, mai ales dacă sunt în feminitatea mea, și nu este sănătos să mă duc în masculinitatea mea. Ca să compensez, Sau să mențin de fapt echilibru, nu? Nu trebuie. Eu trebuie să rămân feminină și când el își explorează feminitatea, să se întoarcă la masculinitate, pentru ca eu să rămân corect ancorată în această dinamică femeie-bărbat. Dacă eu mă duc în masculin să inversez energetic aceste roluri, dacă nu am grijă, se pot inversa și la nivel de acțiuni. Logistic. Da. Și atunci se împământenește ceva care e nesănătos. Eu voi obosi să fiu bărbat, el poate, îi place să fie femeie, dar uită, se îndepărtează de la cine este el și nu-și împlinește potențialul și la un anumit nivel nu poate fi satisfăcut sau împlinit, și nici el. nu mai este atras de tine dacă tu ești foarte în energie masculină. Am cunoscut, în jur, bărbați care pur și simplu nu mai erau atrași de partenerele lor, pentru că ziceau, am impresia că e pur și simplu un bărbat, parcă este așa cum se comportă cu echipele la corporație și îi alinează pe toți, așa e și acasă și cumva nu mai rezonează. Da, nu, trebuie să ne putem păstra feminitatea în cuplu, e foarte important acest lucru, și să rămânem în energia noastră feminină pe care să o cultivăm și să o elevăm și să o maturizăm. Și există niște aspecte specifice, ca să fim așa un pic mai punctuale, ale feminității, adică ce înseamnă de fapt? Feminitatea? Să fiu într-o stare de receptivitate. Să accept să fiu ajutată, să primesc, sau astea deja sunt... Astea sunt lucruri care sunt acțiuni, să zicem. Dar eu, ca să pot să accept să fiu ajutată, trebuie să fiu într-o stare în care să primesc. Nu doar să cer. Și atunci, automat, dacă eu mă pun într-o stare de receptivitate, adică într-o stare în care sunt ca o pâlnie care așteaptă, primește, deja sunt într-o energie feminină. Dacă eu aș activa energia mea masculină, ar trebui să fiu în afară. Da? Pentru că aici sunt să fac, să propun, să inițiez, da? Sau să cuceresc ceva, să iau acțiune și să obțin un rezultat. Asta este o abordare masculină. Și atunci, sigur că dacă eu sunt un om complet ca femeie, n-am nevoie de un bărbat să vină să-mi facă toate task-urile, pot și singură. Când am nevoie de energia mea masculină, o activez, îmi îndeplinesc obiectivul. Dar în iubire, în dragoste, în relația de cuplu, este mai important să fiu în energia mea pasivă, receptivă, ca să poată el, cu energia lui masculină, să vină să umple acest gol. Asta mi-amintește, știu că un exemplu aiurea, dar aveam o prietenă care tot timpul îi dădea borcanele de dulceațe, de nu știu ce, iubitul, zice, te rog, iubitele, poți să desfaci tu, că eu nu pot să... Aiurea nu putea să bage un cuțit să desfacă borcanul. Dar cumva, știi, se simțea activa și el, energia masculină, da? Dezbăcea borcanul de dulceață. Poate să fie un mic ritual erotic. Nu știu ce făceam mai departe cu dulceața aia, dar noi râdeam pe vremea aia, îți dai seama, era cu mult timp și ziceam ce prostie, adică știi, feministele din noi, iarăși probabil că este prost înțeleasă cu feminismul. Că o să fii și feministă și feminină. Pentru că nu se exclud? Nu, pentru că feminismul, de fapt, înțeles corect și înseamnă egalitatea femeii în societate. Nu înseamnă anularea feminității sau exacerbarea feminității. Că ne-am dus în extrema cealaltă în care noi putem totul singure și ce să mai desfacă el borcanul, că sunt perfect capabile să-l desfacă singure. Nu, adică nu ne împlinește să fim doar singure, chiar dacă putem. Și eu aici cred că este o altă nuanță subtilă. Faptul că putem nu înseamnă că trebuie să fim singure. Cred că pot coexista. E un paradox, sigur. Complică un pic raportarea noastră la situație, dar eu pot să fiu complet independentă din toate punctele de vedere și să funcționez cu masculinul meu interior în foarte multe zone unde nu depinde nimeni și n-am niciun partener. Și totuși să las toată această dinamică la ușă și când mă duc cu partenerul meu să fiu femeia receptivă care îi primește energia lui masculină. Și aceste două energii încep să conlucreze și să creeze ceva frumos în acel moment. Ulterior, parteneriatul nostru pentru copii sau parteneriatul nostru pentru viitorul pe care îl construim. Și dacă, de exemplu, nu știu, cumva viața m-a forțat să fiu foarte în energie masculină, să mă descurc, nu am avut posibilitatea să-mi permit să primesc, să fiu așa receptivă, să fiu... Și cumva m-am obișnuit și m-am setat așa. Ar exista ceva, poate exerciții sau ceva practici, astfel încât să încep să-mi dau voie? Da. Există ceea ce eu numesc activarea conștientă a energiei feminine, care este o practică energetică, este o practică spirituală, dacă vrei,
și care de fapt îmi permite mie să încep să îmi deschid canalele senzoriale pentru a simți energia care circulă prin noi toți, energia vieții, care este energia feminină și care pentru mine ca femeie este energia mea de bază. Și atunci când eu am această raportare energetică la propria mea energie feminină, încep să... ea mă ghidează. Ea este ca un profesor care începe să-mi corecteze din interior, prin emoții, senzații și revelații spirituale, comportamentul meu masculin. Și se produce la început o vindecare, o relaxare, pentru că eu nu mă comport masculin întâmplător. Eu mă comport masculin nu pentru că sunt bărbat în adevăratul sens al cuvântului și nici pentru că nu mai sunt femeie. Nu. Eu am observat treaba asta lucrând cu atât de multe femei. Noi ne comportăm masculin din două motive. Pentru că ni se spune că numai așa reușim, profesional, sau suntem rănite și atunci, și trebuie să ne simțim safe. Și atunci scoatem masculinul la înaintare pentru că, de fapt, eu am un copil rănit în interior pe care nu știu cum să-l protejez. Este o formă de a para, dacă vrei, în afară, ceva ce eu simt ca o vulnerabilitate nerezolvată în interior. Și e un lucru inconștient. Evident. Nu este ceva ce e mental, da? Nu-l accesez decât în procesele mele de vindecare și de introspecție în care înțeleg, mă conectez cu copilul rănit și spun, wow, dar de ce eu trebuie în permanență să fiu dură sau deșteaptă sau puternică? Hai să las această gardă jos, hai să las această structură de ego pe care mi-am construit-o datorită rănii, ca după aceea să încep să vindec, iubindu-mi matern copilul rănit, pentru că trebuie să devin mama lui conștientă, în procesul de terapie și de vindecare, părintele conștient, și încet, încet asta face loc feminității. Este o activare care se întâmplă întâi energetic și apoi psihologic și combinația dintre aceste două procese îți permite ție, oricât de masculin ai fost întreaga ta viață, forțată de procesele tale emoționale, de istoria vieții tale, să începi încet, încet să simți acest gust al feminității într-un fel foarte natural și din interior către afară, nu ca ceva impus. Ne îmbrăcăm, ne rujăm, se ducem bărbatul, suntem așa, facem așa. Urăsc aceste șiruri lungi de tehnici, dăm în bobi, povestim nu știu ce, deci este atât de departe de ce înseamnă feminitatea cultă, feminitatea trăită conștient și o educație conștientă în feminitate. Dar apropo de rujat și îmbrăcat, iarăși cunosc cazuri degeaba, sincer, se îmbracă, să zic, cât mai flu-flu, cum zice fetița mea, cât mai feminin, într-adevăr, degeaba se aranjează, își fac unghiile, își fac părul, nimic, știi, vezi? Nu există esență, nu e feminin acolo, știi? Adică degeaba ne împopoțonăm, adică totuși poți să fii feminină și în pantaloni? Poți să fii foarte feminină și în pantaloni și eu nu cred că trebuie să renunțăm la pantaloni și să purtăm numai fuste. E adevărat că de când cultiv energia mea feminină simt să port preponderent fuste și înainte purtam foarte mult pantaloni, dar din când în când e bine și un pantalon. Când e frig afară. Când e frig afară și uneori, nu știu, când poate vrei să trezești femeia sălbatică din tine sau ești mai masculină, da? Te duci într-un mediu în care nu contează că ești femeie, că n-ar trebui să conteze nici că ești femeie, nici că ești bărbat, ești acolo pentru mintea ta și pentru ce ai de transmis și poate că subiectul e foarte serios și atunci chiar nu e relevant să te îmbraci într-o fustă. Cum gestionezi conflictele din perspectiva asta a feminității în cuplu, de exemplu? Cum ar trebui o femeie feminină, în energie feminină, sare și ea la gâtul bărbatului sau cred că încearcă să fie împăcitoare sau cum ar fi? Cred că e important pentru noi să avem mai multă răbdare, în general. Deci ăsta ar fi un atribut? E un atribut al feminității mature, pentru că uneori trebuie să înțelegem la un alt nivel conflictul și trebuie să avem capacitatea să ne conectăm cu punctul celuilalt de vedere. Cred că aici asta e o abilitate pe care noi o putem accesa mai ușor decât un bărbat. Prin natura noastră, că suntem mai empatice, suntem mai relaționale. Și asta nu înseamnă că trebuie să renunți la punctul tău de vedere sau la limitele pe care tu vrei să le trasezi sau la contractarea pe care tu vrei să o aduci în cuplu, dar când înțelegi punctul celuilalt de vedere, conflictul se poate aplana pentru că poți să spui, uite, din câte simt și înțeleg eu, tu vrei să spui asta și asta și asta și asta și de fapt
urmărind ceea ce spui, înțeleg în spate că ai o frică sau ai o preocupare sau o îngrijorare sau îți dorești un anumit lucru și înțeleg asta. Și atunci celălalt se simte auzit, văzut, înțeles. În același timp îți pot spune că asta simt eu, asta am eu nevoie, asta îmi doresc eu, asta sunt fricile mele, astea sunt preocupările mele. Hai să nu ne mai certăm și să începem să comunicăm. În momentul în care poți să ai o abordare de genul ăsta, eu am observat și cu femei și cu bărbați, conflictul se aplanează automat. Conflictul uneori poate să apară, dar el poate fi transformat într-un conflict productiv dacă noi ne oprim și ascultăm. Noi nu ascultăm, noi vorbim peste, vorbim repede, noi știm femeile deja. Sau oamenii în general, dar hai să zic că femeile pot să contribuie foarte mult într-un dialog cu bărbatul pentru că au mai multă flexibilitate, au mai multă empatie, au mai multă capacitate de a înțelege punctul celuilalt de vedere și aducând asta în discuție, automat să conducă feminin rezolvarea conflictului. Fără să fie sensibile și fără să fie... pot să fie ferme și tranșante, pot să fie foarte clare, pot să fie puternice, dar cu mânușă, adică cu delicatețe, cu căldură, cu răbdare, cu compasiune. Și asta am observat că e o dovadă de înțelepciune. Deci asta ar fi așa, 40 plus în etapa aceea mai înțeleaptă. Da. Am putea să practicăm virtuțile astea și mai devreme. Avem alte impulsuri. Dar da, undeva pe la 40 începe așa să se așeze, să se domolească niște energii și spui... Ce sens are să-mi pierd energia luptându-mă? Pacea e mai importantă decât dreptatea, era o vorbă. Să-mi consum energia fiind furioasă. Hai să vedem cum găsim o rezoluție aici. Și ce se întâmplă, că tot am ajuns la 40 plus, ce se întâmplă cu noi după, nu neapărat așa, ca idee vârsta aceasta, că poate o fi 40, o fi 45, o fi 50, încep femeile să se simtă, de fapt să nu se mai simtă atât de atrăgătoare. Din ce am mai observat în cuplu, apare o oarecare distanțare pentru că nici nu mai are loc intimitatea. De multe ori, știi? Eu îți împărtășesc ceva personal. Eu undeva pe la 37 jumate, după ce am avut cei primii 4-5 ani cu fetița mea, în care a fost despre maternitate 100%, am avut așa un moment în care am zis, nu se poate, trebuie să mai fiu și femeie. Pentru mine, în primul rând. Da. Și undeva pe la 37 și jumătate, 38, am simțit primul moment în care a apărut în mine, în mintea mea, în corpul meu, îmbătrânesc. Gândul ăsta, îmbătrânesc, la 40 de ani îmbătrânesc. Nu că la 40 de ani am fi bătrâne și nu mă simt bătrână, dar a apărut frica, îmbătrânesc. Și mi-am dat seama că acest gând este legat și de biologie, nu? Pentru că se schimbă niște lucruri. Nu mai am aceeași energie eroică, sunt mult mai obosită, am mult mai multe nopți continue nedormite și nu la club, într-un Pampers, într-o febră, și mă duc dimineața la birou și muncesc 10-12 ore și mă întorc la cineva care îmi spune tot timpul multe lucruri, cum este fetița mea, da? Și apoi vine seara, o culc și am jumătate de oră de liniște, dar nu mai am liniște, adică am doar o jumătate de oră de liniște. Și atunci apare o uzură, o rutină care te și plictisește, te și obosește. Asta e adevărul. Nu se vorbește foarte mult despre el, dar asta e adevărul. Nu înseamnă că nu-ți iubești copilul, nu înseamnă că nu ești fericit sau împlinit în familie. Și intervine această schimbare biologică, hormonală și psihologică. Și treci printr-un sunt bătrână sau am riduri, fac fire de păr alb. Să vezi fără să vrei în oglindă, știi? Că și eu mă uit, uite, mi-a apărut, știi? Da. Fac o mică confesiune personală. 6 luni m-am uitat pe toate cursurile de pe YouTube de anti-aging. Sunt la punct cu toate vitaminele, cu toate cremele, cu toate... Și am zis, nu, Ana, trebuie să... După ce am rezolvat lista de creme pe care trebuie să mi le pun pe față la 38 de ani, 42, am zis, nu, dar e mai profund de atât. Și ceea ce se întâmplă în fiecare etapă de genul acesta este de fapt o moarte simbolică din punct de vedere psihologic. Eu nu mai sunt femeia de la 30 de ani. Nu mai sunt, n-am cum. Și dacă eu nu trec prin frica de moarte și moartea asta psihologică simbolică, eu nu accesez tinerețea
Din următoarea etapă. Din următoarea etapă. Știi? Și atunci, de fapt, e o chestie foarte profundă care trebuie să aibă loc. E un exercițiu de introspecție. Nu trebuie neapărat să te duci la terapeut, nu trebuie neapărat să... poate te ajută un curs de feminitate, dar e mai mult decât atât. Alea sunt adjuvante sau amplificatoare sau îți oferă o structură ghidată de care poate ai nevoie, dar ești tu cu tine. Trebuie să-ți dai voie să moară femeia de la 30 de ani. Cum? Ca mamă pot să-mi confirm clar, în momentul când s-a născut primul copil, a murit fecioara din tine. Eu am simțit treaba asta când a fost o chestie foarte ciudată. Până să o am pe fata mea și să o nasc, m-am simțit nemuritoare. Jur, nu avea legătură cu vârsta. În momentul în care a murit fata, s-a născut fata mea, eu m-am simțit muritoare, că de-aia am făcut greșeala. Eu m-am simțit muritoare. E ca și când asta a fost legacy-ul, știi? Ea e nemuritoare, eu am devenit muritoare. Am simțit asta la un nivel profund. Și atunci mi-a spus, wow, stai puțin, tema asta e foarte reală. Și trebuie să treci prin acest portal, care este o schimbare a ta. Îți spui, ok, nu mai am coapsele pe care le aveam 30 de ani, nu mai am tenul pe care îl aveam de 30 de ani, nu mai am energia pe care o aveam la 30 de ani, măcar nu e despre riduri. Că hai, te mai duci la sală, mai faci coapsele la loc. Mai faci coapsele la loc, ai o cremă bună. Psihic, sunt atât de obosită, de exemplu. Da. Și ca să poți să accesezi tinerețea din etapa de 40-50 sau 55, că după aceea intri într-o altă etapă, trebuie să poți să te aliniezi cu etapa în care te afli. Și să accepti și ridurile. Și să o accepti, și toate și să naști femeia de la 40. Și de ce? Pentru că probabil că multe sunt tentate, exact cum ai spus tu, caut ceva să rămân cât mai mult în tinerețea, mă rog, falsa tinerețe din etapa precedentă. Și atunci mă duc și îmi injectez tot felul, îmi fac tot felul de tratamente. Și intri cumva într-un cerc vicios. Și arăt ca un Barbie care nu... Cumva fără vârstă, știi? Adică te uiți la unele femei și nu-ți dai seama, au 35, au 45, au, știi? Sunt cumva așa, ageless, exact. Știi? Și cred că tentația este, odată ce ai început pe acest drum, să tot merge, adică nu mai ajunge că ți-ai injectat un pic, trebuie să-ți injectezi și mai mult și mai mult. Și intri într-o capcană pentru că rămâi la suprafață. Da. Și crezi că feminitatea este despre suprafață și cum arăți, în loc să pătrunzi în profunzime și să te aliniezi la feminitatea ca o trăire continuă, sufletească, spirituală, evolutivă, de la o etapă la etapă. Dacă te aliniezi cu cine ești la 40 de ani, vei arăta mai tânără, uneori, decât varianta ta Barbie, sigur, și decât uneori și o femeie la 30 de ani. Da, să știi că sunt și foarte mult, acum se pune accent iarăși pe frumusețe, pe tinerețe, sunt foarte multe tineri, mă rog, întotdeauna a existat, dar zic acum mai mult ca oricând parcă se pune focusul pe tinerețe fără bătrânețe și tu la 40 plus, eu am 43, uite, stau să mă gândesc și mă uit într-adevăr la fete de 20 ceva de ani și zic, Doamne, când am fost și eu? Acum, parcă într-o altă viață. Într-o altă viață, Sunt foarte multe care vin din urmă și atunci mă gândesc că există o presiune. Există, presiunea e reală. Știi, pe cele care au o anumită vârstă, încep să se uite în oglindă, apar ridurile și atunci, într-adevăr, e o muncă cu tine destul de... Da, dar presiunea este reală, dar este important să ne detașăm de presiune, pentru că la 40 de ani nici tu nu cauți un bărbat care acceptă o femeie de 20 sau își dorește o femeie de 20, pentru că înseamnă că el încă n-a ajuns la 40. Și lumea se împarte în două categorii. Bărbații cărora le plac femeile de vârsta lor și bărbații care își doresc în permanență o fecioară. Eu la 40 nu mai îmi doresc un bărbat care își dorește o fecioară, pentru că m-ar plictisi. Ăsta este adevărul meu. Și atunci eu îmi doresc un bărbat matur care are capacitatea să vadă în femeia de 40 de ani o femeie care are o experiență pe care o femeie de 20 de ani nu poate să o aibă. Lucrurile pe care eu le pot oferi eu, orice femeie la 40 de ani unui bărbat care e pregătit să aibă o parteneră, nu pot fi egalate cu ceva pe care îl poate oferi o fată tânără la debut în feminitate. De asta vine cu vitalitatea ei, vine cu energie, vine cu entuziasm, vine cu inteligență, poți fi foarte inteligentă, vine cu spark, cu hai să facem, să construim. Astea sunt lucruri foarte frumoase care pot să te țină animat o perioadă lungă de timp. Și sunt minunate și eu iubesc femeile la 20 de ani, le iubesc și eu, le înțeleg pe bărbați. Dar
răspunsul în anumite situații de viață complexe cred că diferă de la 20 la 40. Și uite, se spune vorba asta că femeia devine ca vinul, e din ce în ce mai bună odată ce trece. Și nu o spun bărbații, o spunem noi femeile despre noi, dar este adevărat. Eu știam vorba asta despre bărbați. Ok. Mă rog. Cine știe, poate fac eu o gafă. Nu, acum, fiecare eu mă simt mai încrezătoare în mine acum. Eu mă simt mai feminină și mai frumoasă, eu față de mine însă. Eu în raport cu mine mă simt mai ok acum, chiar dacă fizic nu arăt mai bine decât arătam acum 10 ani, să zicem. Da? Da. Mă simt mai bine în pielea mea de femeie, mă simt mai bine din toate punctele de vedere, inclusiv în feminitatea sau frumusețea mea. Am o încredere în mine pe care n-am avut-o nici la 35 de ani. Chiar dacă aveam toate motivele să am încredere în mine, simt acum, pe măsură ce trec de 40 sau intru în această etapă nouă, o încredere care mă face nemuritoare sau imbatabilă. Nu, și mă simt bine și îmi place și mă joc și am viață și energie în mine, dar mă culc mai devreme decât în alte dăți sau în alte etape și nu mai pierd și îmi place o cafea de dimineață și o discuție și multe alte obișnuințe s-au schimbat. Deci depinde ce urmărești, depinde care sunt valorile tale, ce-ți place, ce nu-ți place. Este ok ca bărbat să alegi o femeie de 20, nu e nimic în regulă cu asta. Și poate că la un moment dat trebuie să guști și o femeie care este de vârsta ta și să înțelegi în ce fel te poate face ea mai bărbat. Pentru că te provoacă, te ghidează, îți arată un reper, îți oferă o contrapartidă. Lucru care, dacă ești pregătit să evoluezi, pot să fie extrem de erotice. Și provocatoare în același timp. Aveam noi un prieten, fac cu paranteze, și el avea spre 40 și ieșea divorțat și, mă rog, o criză a vârstei mijlocii pe acolo, ieșea cu o fetiță de, mă rog, cred că avea 20 de ani și prietenii noștri din casă, că, dar ce vorbiți voi? Adică o întrebi ce i-a dat la teză, la român, adică cam ce? Pentru că era foarte mare diferența și da, totuși era o diferență de generații. Mă rog, răspunsul n-a fost chiar cel mai politically corect, că nu vrem neapărat să vorbim, dar există într-adevăr și bărbați care, la un moment dat, mă rog, se uită către așa ceva, dar asta nu înseamnă că noi trebuie să ne pierdem pe noi, nu? Cele de 40 plus. Și aș fi vrut, pentru că mai avem 2 minute, să ne vorbești și când ne apropiem spre 50, că mă gândesc că ziceai că mai este o trecere acolo mai este o trecere. Mă gândesc că este și cu mai multe provocări. Nu știu dacă neapărat e cu mai multe provocări, dar cred că este prost înțeleasă, tocmai pentru că s-a etichetat atât de mult menopauza ca fiind finalul vieții unei femei. Inclusiv vieții biologice, sexuale, lucru care este fals. Femeia, spre deosebire de bărbat, are libido activ până la 100 de ani. Este exact invers. Și femeia are nevoie de sexualitate până la 100 de ani și de o viață sexuală activă până la 100 de ani. Este ceea ce o întinerește, o echilibrează din toate punctele de vedere. Cred că ceea ce trebuie să înțelegem este că atunci când biologic nu mai suntem femei, pentru că nu mai avem menstră, acea menstră se transmută într-o energie elevată, înțeleaptă, pentru că energia sexuală este energia vieții. Și nu are legătură cu sexualitatea sau cu sexul. Are legătură cu a crea și a evolua și a da viață. Și atunci, de fapt, noi, portalul prin care trecem din punct de vedere psihologic și spiritual la 50-60 de ani sau la 45-47 spre 50, este această renunțare la ceea ce este fizic pentru a accesa ceea ce este spiritual. Și asta este extraordinar de puternic. Și contribuția pe care noi ajungem să o facem prin înțelepciunea noastră, prin a fi un canal înțelept, este incredibilă pentru toți cei din jurul nostru. Doamne Oana, te-aș asculta ore întregi, dar am ajuns la final. Te mai aștept când mai... Cu drag, vin cu tot dragul. Mulțumesc de dialog, a fost minunat. Și îți mulțumim pentru tot. Cine dorește să acceseze site-ul tău, te găsește, nu pe... Da, poate să mă găsească pe thefeminin.com și poate să mă găsească pe oana.stoianovici pe Instagram, oana.stoianovici pe Facebook, oanastoianovici.ro, pardon, pe pagina mea de Facebook, Oana Stoianovici, dă Google și sigur mă găsește pe Instagram, pe Facebook și site-ul nostru thefeminin.com. Îți mulțumesc mult pentru tot ce ne-ai împărtășit. Mulțumesc și eu. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru că ați fost alături de noi. Vă dau întâlnire sâmbătă viitoare, tot de la ora 18 la Plural. Până atunci rămâneți alături de programele Canal 33. Pe curând!